Alex! Da. Motherfucking you, bitch! De ce mă închise așa acolo? Bra, n-am să-i spun că puneam următorul Alex. Aha. YouTuberul. Deci am înviat ca un fel, a? Bă, a găsit ceva... Sofie! am deja 8. Nu, da, Cât de frate. mă? Aha. Acum am 10. Nu ai, avem. Păi, deocamdată eu le luai așa că am. Dar Da, stare da, noastre. eu Da. Așa, tu te bați cu apa? Nu mai îmi bat că terminai lupta. Am Bă, zis mai, așa. mai ai lemn. Nu, Nici pic. nici pic. Am numai bețe. Nici cabăl nu mai am, dar lemn. Ia du-te și tu, fă o tură și ia. Te rog de tu că mie mi-e că pic în lavă și am atâtea resurse. Dar tu vezi că noi suntem în apă. Sub apă, de fapt. Vezi? Păi da, dar nu mă urc aici. Păi O, logic ia că nu să- te urci pe aici. Pe aici mă urc eu. Că poate mai găsești ceva până sus. A, și asta curge din apă? Cred că da. A, Da, din apă cred că curge. păi am destul stecuri de cabel. Am destule stecuri de cabel. Eu mă duc să văd dacă pe aici e ieșire. Era să cad. Bă, asta direct de afară vine. Ești afară? Nu, Atunci? mă nec. A, ba nu. Bă, ești nebun. Acum asta afară. E noapte afară, bă, ca să știi. Da, păi te vedeți pe hartă. Când ne mutăm în partea aia? Nu știu. Hai, cum se face zi, ne mutăm. Bă, stai mă și... Păi intrăm și noi de explorat asta. Nu mai. Că vreau și eu să avem casă. Bă, ar trebui să merg cu sabia în mână. Mamă, sunt tocmai pe partea cealaltă a insulei. Bătui un schelet așa de simplu. Mă înfipsei în el, știi? Aha. Și dădui de putul nas. Mai găsi o vacă. Și gata, ajunsei acasă. A zice să-ți dai tâpă, să-ți lași resursele în chest. Aha, dar nu mai avem loc. Mamă, vine un creeper, mă duc să-l bat. Înainte să ajungă. Că dacă ajunge e cam rău. Așa, haide. Trebuia să-mi dau tupă că nu mai puteam. Da, hai să ne culcăm. Hai repede. Ești în pat? Da. Da, bă, Alex, ai dreptate. Se vede și pe hartă. Vino aici lângă chest. Vino. Și... Nu mai pune, că nu mai avem loc. Hai, că îl sparg.
Și stai aici lângă el, dacă nu pot eu să mai iau. A, gata. Lași tu tot. Da. Bă, e suficient. Stai să-mi iau eu patul meu. Cred că tot tu lași. Da, tu lași. Da, să facem... Stai să fac două bărci. Eu nu mai am cum, nu mai am unde să le mai fac. Stai să fac lemn. Așa. Ia lemnul ăsta. Și ia și bețele ăștia. Că eu nu mai am loc. Făcuși două bărci. Da. Stai să le pun pe apă. Hai, asta e a mea. Hai, urcă. Urcă. Hai. Bă, încolo. Hai, mă. Hai, iau, înainte. Hai. Pornici, da? E cam greu de controlată. Ce? Bă, păi că eu mă geam după o barcă goală acum. Păi vină, mă, bă, în stânga. De fapt, în dreapta. A ta. Mă vezi, da? Da. Hai, iau înainte. Sunt înainte. Mă, tu ești în spatele meu, da? Da. Dar nu te văd. A, gata, acum te văd. Hai. Bă, eu mă duc în față. I-am Știi, învățat mergi drept în față, cum merge acum. Mai avem 610 cuburi de mers. Ești în spatele meu, da? Da. Mamă, cum arată apa pe mapă. Uite o insulă. Vezi? Nu văd că mai... Aștept mai și pe mine. Te aștept. Așa. O insulă de nisip. Ce da? Văd pe hartă, dar nu văd. Bă! Milogule, ești în fața mea. Hai, iau înainte. Hai că merg înainte. A, drept, drept? Da. Așa. Cred că o să o vedem în curând. Ba, mai avem ceva. La câte cuburi sunt? 300. Acum la 280. Uite-o. Așteaptă-mă. O vezi? Da, dar văd multe vaci pe aici. Păi sunt multe. Asta? Da. Pa, mamă, mi se sparse barca. Făcut accident cu ăsta. Stai că merg pe nuferi. Vezi, da? Da. Mă urc și eu pe barca ta. Bă, Ce? cine o lua? E spartă, nu căcinul. O spăr eu, mă. Dar hai că tot nu ajunserăm în locul ăla. Mai avem 100 de blocuri de mers. Ah, Hai, ești normal. Uite, vaci acolo. Mai multe vaci. Alex, câte episoade mai facem? Eu zic 1 și gata. păi câte făcuram? Până acum, Da. nu știu, vreo 5. Și pun 2. Acum pun 2. Stai că se lăgui puțin. Știu că e puțin lag la început, că și mie am fost. Și eu am avut sede, de fapt. Hai că mai avem 60 de blocuri de mers. Ai. Ei, eu. Ce? Gata, mă. Eu ajuns ei. Avem dita mai mina de cercetat. Mai mare ca aia. Da, mai adâncă. Nu știu dacă ești mai mare, că nu se vede.
Uite aici. E peste